Urotrin. Sănătatea bărbaților a început să eșueze. Urotrin va ajuta în caz de boala lui Peyronie uretrită spermatozoi sedentarii. Preparatul Urotrin bazat pe extracte de pin și extracte de merișor este un instrument unic care îmbunătățește potența, previne uzura de vârstă și epuizarea corpului, promovează conceperea copiilor la vârstă adultă. Compoziția produsului include numai ingrediente naturale, extracte de pin, un depozit real de fitoestrogeni, inclusiv DHA, forme ecologice de testosteron și androsteron, îmbunătățește hormoni, ceea ce are un efect benefic asupra sănătății prostatei și consolidează libidul. Extracte de urzică. Datorită a 6 izolectine, care alcătuiesc extractul, stimulează sinteza principalului hormon masculin, testosteron. Aceasta, la rândul său, are un efect benefic asupra întregului sistem urinogenital masculin, de la potență la sănătatea prostatei. Recenții ale persoanelor care au folosit deja Urotrin: am avut probleme cu penisul. A fost groaznic pentru că era posibil să pun cruce în privința la sex. Medicii ridică din umeri, spun ei, în cazuri obișnuite, pot fi vindecate timp de o săptămână, iar aici e mult mai complicat. Ei au sfătuit Urotrin, și în interior, și nu sub formă de unguent și alt. Imediat,